Urmează SpongeBob pantaloni pătrați pe Toons. Săptămâna viitoare, pregătește-te pentru timp petrecut în familie, alături de cea mai mare familie de la Nick. Casa Loud. Te așteaptă aventuri epice. Epice. Crezi că poți face față? Mai gândește-te! Familia asta se distrează atât de bine că doare uneori. Nu pierde noile episoade din Casa Loud. Săptămâna viitoare, de luni până vineri la 17:50 pe Nicktoons. Și acum o scurtă pauză publicitară pe Toons. Atenție! Acid hialuronic. Acum pentru părul tău. Noul Elsef Hialuron Plump pentru păr deshidratat. Îmbogățit cu acid hialuronic pentru redensificarea fibrei. Menține hidratarea timp de 72 de ore. Nu e magie, e știință. Elsef Hialuron Plump de la L'Oréal Paris. Hidratează fără să încarce, pentru că merităm. Barbie descoperă culoarea. Noua serie Neon Tie-Dye. Wow! Accesorii cool. Machiaj colorat. Coafuri îndrăznețe și ținute Neon Tie-Dye. Ce surprize vei descoperi? Descoperă Dero 2 în 1 lichid. Numai bun pentru hainele tale. Pentru portofelul tău și cu o prospețime minunată și eficiență chiar și la programe de spălare cu economie la energie, e numai bun și pentru o Românie mai face și bine. Urmează SpongeBob pantaloni pătrați pe Toons. Duminica viitoare, călătorim în timp în noile episoade din Casa Loud. Ca să nu fie cumva pedepsiți, copiii călătoresc în timp. Dar când călătoria lor nu merge conform planului, avem parte de un dezastru cosmic. Vor schimba oare viitorul pentru totdeauna? Află în noile episoade din Casa Loud, duminica viitoare la 13:30 pe Nicktoons. Și acum o scurtă pauză publicitară pe Toons. La Kaufland ai totul dintr-o singură oprire. Pe 7 și 8 noiembrie ai ananas la doar 6,29 lei bucata. Ardealul, pate de porc, diverse sortimente la doar 2,99 lei. Și Ariel detergent automat 1,95 kg la doar 39,99 lei. Atât de ieftin, Kaufland! Barbie descoperă culoarea. Noua serie Neon Tie-Dye. Wow! Accesorii cool. Machiaj colorat. Coafuri îndrăznețe și ținute Neon Tie-Dye. Ce surprize vei descoperi? Descoperă Dero 2 în 1 lichid. Numai bun pentru hainele tale. Pentru portofelul tău și cu o prospețime minunată și eficiență chiar și la programe de spălare cu economie la energie, e numai bun și pentru o Românie mai verde. Dero, spală și bine, face și bine. Gândești ca un Minecrafter? Construiește ca un Minecrafter. Arată-ți talentul cu noile seturi Lego Minecraft. Seturile se vând separat. Tableta și jocul video nu sunt incluse. Ia parte la aventurile Pepei cu autorulota familiei Pig. Când autorulota se deschide, poți vedea bucătăria și camerele de joacă. Este excursie amuzantă în familia Pepei. Setul Peppa Pig, autorulota familiei Pig. Noriel, lumea cu imaginație. Aceasta a fost pauza publicitară pe Toons. Nimic nu poate deranja pe micuțul tău de la desenele preferate. Program sponsorizat de scutecele chiloțel pe părți